Care erau șansele ca unul dintre cele mai faimoase jafuri din istoria artei să fie pus la cale de un fost fotbalist enamorat de fără de lege? Nu știu, dar aparent îndeajuns de mare încât să se întâmple. Este vorba despre povestea faimoasei picturi a lui Edvard Munch, Țipătul, The Scream, varianta din 1893. Și cum aceasta a fost furată de către Paul Enger, un norvegian obsedat de ea. Am mai vorbit puțin despre jaful acesta în articolul meu anterior despre jafuri faimoase din lumea artei, dar acum o să intru în mai multe detalii, așa că ține-te bine pentru o avertură de proporții moderate. Pe scurt, Paul era un tânăr și promițător fotbalist norvegian. În 1985, la vârsta de 18 ani, a debutat la echipa Vålerenga, cea mai proeminentă echipă din prima divizie a Norvegiei. Cu toate astea, tânărul a gravitat de mic în jurul infracțiunilor, lucru care avea să contribuie la deviația de la cariera de fotbalist. De-a lungul timpului a fost condamnat de mai multe ori la închisoare pentru diverse mișmașuri. Lucrurile devin puțin mai clare atunci când luăm în calcul faptul că Enger s-a născut într-un cartier rău famat al Osloului, Tveita. Cel puțin așa cred că se pronunță. Se zice că zona respectivă e considerată epicentrul infracțiunilor din capitala Norvegiei. Prima sa întâlnire cu țipătul a fost la școală. Nu-mi dau seama exact cum și unde, nu am găsit, poate a fost într-un manual, poate a fost într-un muzeu, dar oricum acesta și-a văzut propria suferință legată de tatăl său violent și de cartierul său răufamat, exprimată în ulei pe pânză, un fel de dragoste toxică la prima vedere. În 1988, Paul devenea din ce în ce mai faimos pe terenul de fotbal. Managerul de la momentul respectiv l-a lăudat spunând că era foarte talentat, politicos și umil. Aparent asta nu avea să-l țină departe mult timp de dorința sa de a arăta ce poate și în afara terenului. Căuta să fie cunoscut și în alte feluri. Împreună cu un bun prieten cu care mai plănuise diverse infracțiuni, fotbalistul a pus pe hârtie un plan atent pentru a obține mult dorita pictură. Pare a fi ceva din filme, dar planul a reușit, într-un fel. Fenomenal este că, printr-o mică deviație de calcul, au ajuns în fața picturii greșite. Acum, pentru oricine altcineva, Love and Pain al lui Munch ar fi fost o pradă cel puțin minunată, dar pentru Paul a fost o dezamăgire imensă. După câteva jocuri de așoarecele și pisica, poliția avea să găsească pictura în casa lui Enger, atârnată de un perete. Din informațiile găsite pe internet, se pare că pictura a fost găsită mai degrabă din cauza nesăbuinței lui Paul decât a eficienței poliției. Acesta a primit o sentință de 4 ani în închisoare, lucru care i-a încheiat cariera de fotbalist. După eliberarea sa din 1992, Enger avea același scop în minte, țipătul. 2 ani mai târziu, o oportunitate perfectă se ivește și anume Jocurile Olimpice de la Lillehammer, la doar 2 ore distanță de Oslo. Poliția avea să fie predominant distrasă și mobilizată în zona de nord pentru a ține sub control evenimentul. De asta, fotbalistul nostru preferat a angajat un om al străzii pentru jaful propriu-zis. Omul străzii a adus și el pe cineva pentru a duce la capăt jaful. Iar cu tot cu pus scara, spart geamul și așa mai departe, totul a durat în jur de 1-2 minute. Zic 1-2 minute pentru că pe net circulă mai multe variante. Cea mai scurtă zice că doar 50 de secunde. Așa am scris și eu un articol despre jafuri, dar acum sunt puțin mai sceptic. În orice caz, a durat foarte puțin și nu a fost pază mai deloc. Chiar autoritățile au declarat cât de simplu ar fi fost să spargi geamul și să furi țipătul. Stai, chiar asta s-a întâmplat. Aveau camere video, dar fiind 1994, calitatea imaginii era foarte slabă. Deși Paul Enger făcea parte din lista suspecților, poliția nu avea dovezi pentru a-l acuza. Asta a rezultat într-o perioadă în care acesta a luat autoritățile în derâdere cu chestii de genul. A dat anunț în ziar cum că nou-născutul său fiu a venit pe lume cu un țipăt, tipsuri false oferite poliției cum care avea pictura în mașină, etc. În cele din urmă s-a încercat vânzarea țipătului prin dealerul de artă Einar Tore Ulving. Sper că așa se pronunță. Acesta s-a întâlnit cu un zis potențial cumpărător care era de fapt un agent de poliție. Au mers împreună la locul în care a fost ascunsă pictura, aceasta fiind recuperată, iar Ulving rapid arestat. Prețul pentru care ar fi urmat să bată palma era o fracțiune din valoarea reală a piesei. Valoarea reală. Auzind noutățile, Enger a fugit cu mașina cu fiul său la piept și înarmat cu un pistol. A fost urmărit de poliție până la o benzinărie unde a fost capturat. Condamnările au inclus pe lângă portul de armă și furtul țipătului. A primit 6 ani în închisoare, cea mai lungă sentință din istoria Norvegiei pentru infracțiuni de genul. În închisoare, Enger a învățat să picteze și acum oamenii vor să-i cumpere creațiile. Așa e în artă, nu? Ce arunci pe foaie azi e un gunoi, iar 2 jafuri de renume mondial mai târziu devine artă. Deși a fost prins de ambele dăți, se pare că norvegianul a obținut ce și-a propus, notorietate. De asemenea, a reușit să țină în propriile mâini țipătul. O grămadă de oameni au auzit de povestea asta și până și opera lui Munch a devenit și mai faimoasă.
Pare să că sunt multe situațiile în care valoarea unei opere crește în funcție de situațiile prin care trece, deși compoziția propriu-zisă rămâne aceeași. Mă întreb dacă toată povestea asta l-a făcut pe Munch să zâmbească în viața de apoi.